În scrimă, fiecare pas contează. Fiecare decizie poate schimba totul. Pentru ea, lupta nu se oprește când iese din sală. Primul pas spre tratament începe la Oncofort. Bună ziua! Aveți programare la consultația oncologică? Da. Bun venit, doamna doctor vă așteaptă. Totul decurge foarte repede, diagnosticul va fi confirmat în 7 zile. Bună ziua! Eu sunt managerul dumneavoastră de pacienți, sunt aici să vă ajut. De la primul consult știi pașii de urmat. O echipă întreagă te ghidează. Oncologi, radioterapeuți, chirurgi, psihologi și nutriționiști lucrează împreună pentru fiecare pacient. Încă un pas. Doar unul. Oncofort, mai mult decât tratament. Programare în 24 de ore, diagnostic în 7 zile. Tratament început în 10 zile. Programează-te acum!